Salut tuturor, sunt cu Matilda și plecăm într-o expediție după gogoși la Berliner Donut Studio, pe care ne-a apărut ca reclamă în Instagram și par să fie gogoși din acelea pufoase și mega umplute cu compoziție. Noi căutăm de mult așa ceva în București, am mâncat odată în străinătate astfel de gogoși și când sunt făcute foarte mișto și cu o compoziție de calitate sunt excelente. Și ne ducem la Berliner Donut Studio să vedem dacă așa sunt, că în poze păreau să fie cam ce ne-am dorit noi. Să vedem dacă și avem norocul să le cumpărăm, așa că iată cum arată magazinul și gogoșile de acolo în acest clip. Ok, sunt la piața Cogălnicianu, am impresia că oamenii ăștia cu gogoșile s-au deschis în locul unde înainte era Grabit Pastrami Bar, care acum s-a mutat undeva în spatele magazinului Unirii. Așa că, da, haideți să-i vedem cum arată și dacă am intuit corect adresa. Uitați-o pe asta cu vanilie cum iese aici. Ies mațele, mustește de vanilie. Ies mațele? Da, gogoși foarte mișto. Compoziția e gustoasă. Aluatul e un pic banal. E un alat clasic de gogoș. Mă așteptam să fie un pic mai pufos. Știi, la Shemari. Shemari e o altă coftărie care face astfel de gogoși. Dar e cu precomandă și sunt mult mai scumpe și trebuie să te duci tocmai la mama naibii în Străulești sau așa să le ridici. Și nu vă recomand, am fost toată, nu ne-a plăcut așa mult. Totuși la Shemari aluatul e un pic mai pufos. Dar astea sunt simple și la îndemână și aș mai lua oricând în loc de gogoșile clasice din mall, știți, de donuteria, de Happy Donuts și așa mai departe. Astea sunt mult mai reușite și parcă pe placul nostru, la o cafea și cu o astfel de gogoașă merge super bine. Asta ar fi o idee bună să fac un parteneriat cu cafenele. Și e crema mai artizanal făcută, adică uite, se vede... Da, crema de vanilie de vanilie. cu vanilia în ea, ca să zic așa. Mă simt ca Mark Vince când mănâncă cu gura plină. Cremă de fistic adevărată din aia cum poți lua tartinabilă, știi? Mi se pare mai lichidă crema de fistic de aia de vanilie, mi-ar plăcut să fie puțin mai densă. Toate trebuie să fie lichide, că altfel nu intră în gogoașă, trebuie injectate. Dar asta de vanilie e puțin mai densă, are o consistență mai plăcută. E mai proaspătă asta de fistic, pentru că pasta de fistic am așteptat să o facă. Adică noi când am ajuns acolo aveau 3 tipuri de gogoși, dar ne-a zis dacă stați 10 minute mai scoatem încă 3 tipuri, că acum ies din cuptor sau de unde iese, din baia de ulei. Și s-ar putea să fie și pentru că e mai proaspătă, iar aia asta mai mult la rece. Posibil. Berliner Donuts din piața Cogălnicianu intră pe lista noastră de Radu și Matilda approved. Cu siguranță vom mai lua când ajungem prin oraș. O să trecem să mai luăm așa 2-3 gogoși de desert de la ei pentru acasă, pentru că merg foarte bine cu o cafea și sunt inedite. Sunt singuri în București care fac așa ceva. Noi am mâncat prin străinătate astfel de gogoși și mereu ne-am gândit, băi, ar merge și în București așa ceva, chit că sunt scumpe, pentru că e un cost să faci crema și în fine, totul la o calitate mai mare. Dar foarte bune. Foarte bune. Luați-vă o gogoașă
Dacă aveți și bugetul pentru asta, 12 lei pentru o gogoașă nu e chiar de acolo, dar până la urmă în București un ecler a ajuns 18 lei, așa că nu e chiar ceva ieșit din comun. Asta a fost clipul, mulțumesc că v-ați uitat la mine mâncând o gogoașă cu aluat. Să aveți o zi bună și ne vedem și la următoarele.